Bine v-am regăsit, dragii noștri, la o nouă emisiune Zestrea Maramureșului. În această dupămasă ne aflăm în satul Dragomirești. Ne aflăm într-un loc drag mie, drag și dumneavoastră, sunt convinsă, în muzeul Țărânce României din Maramureș. De ce i-a spus acest nume? Ideea a fost al lui domnul Timiș. A zis că niciun muzeu din țară nu ia Țărânce. Și dacă în casa asta tot o rămas ultima dată tot o țărancă, tăsi un muzeu a Țărânce. Foarte frumos. Pe dumneavoastră cum vă cheam? Maria Zubașcu. Și sunteți cea care duceți mai departe acest muzeu, care îl găzduiți atât turiștilor cât și gazde de casă. De când s-a deschis muzeul din 2001, eu tot aici am fost de la început. Cu mine s-a îmbrăcat casa exact așa cum a fost la stăpâna casei, la Ileana Chiș. Eu am știut cum a fost în casă, că eu am fost în casă la Ileana. Și tot ce vedeți în casă e făcut de mâna mea. Adică nu că e făcut, e pus de mâna mea. Exact așa cum a fost la stăpâna casei. Frumos să dăm pe parcursul acestei emisiuni și câteva cadre cu interiorul acestei gospodării. Iar aici avem fata doamnei Zubașcu, tot... Bună, Mariuca, da, eu sunt Anuța Zubașcu. Ai păstrat numele de fată? Trebuie, obligatoriu, ducem numele mai departe. Ce să zic, bine ați venit la Muzeul Țărâncii din Dragomirești. Mulțumim pentru invitație. Și sperăm să iasă așa o emisiune frumoasă, să arătăm și noi tradițiile noastre de la Dragomirești. Avem foarte multe tradiții, avem costume populare foarte frumoase, despre care vom discuta pe parcursul emisiunii. Cu cine zine? Că văd că mi-ai pregătit niște pruncuți îmbrăcați așa cum îmi place mie, mândri de altfel. Aici e o parte din dansatorii din Dragomirești, o parte din grup. Sunt mult mai mulți, sunt cam la 50 de copilași. Ei sunt mai mărișori și au fost tot timpul alături de mine. Am venit cu o parte din ei, cum am spus. Frumos! Haide atunci să ne și veselim alături de tine și de coconii ăștia care tare mândru ori juca. O mai și povestim, așa că rămâneți alături de noi. N-ai știut că supărată cucule. Taci cucule, nu cânta mă. Părinți, n-am zis cu ce să nu-mi cânt, măi cucule. Dar n-am numai un număr, nu vreau să-ți aud glasul. Eu, tată, trăitam ca banul la dă cucule. Banul l-a doprins rugină și-am eu tatei luat cetină.
tata meu. Ei, hai, tata meu, îmi cânt jălea și dorul. Știu că nu te văd, dar tu, măi, tata meu. După cum v-am spus, dragii noștri, ne aflăm în muzeul din Dragul Mireș. Cred că e singurul muzeu, doamna Zubașcu, care există în e oraș sau sat? E orașul Dragul Mireș, e singurul muzeu din țară. Muzeul Țărânci. A țăranului este peste atât, a țărânciului este singurul. E singurul. Nu întâmplător întreb că suntem într-un oraș, pentru că nu văd blocuri, e un oraș numai cu casă. Mai avem și blocuri, dar puține, nu atâșa de multe ca la un oraș mare, cum e Baia Mare, cum e Vișeu, un oraș cel mai micuț. Cum vă găsiți în ipostaza în care sunteți astăzi, și anume că trebuie să primiți turiști din întreaga lume și să le povestiți din obiceiurile pe care noi încă le mai păstrăm în Maramureș? Să știți ce bucurie le fac când le spun obiceiurile noastre, tradițiile noastre, le place la noi, le place în muzeu, n-are și veci de muzeu. Se simt, o zic că mai bine ca acasă. Și de mulți turiști îmi spun că nu se compară ce văd ei în realitate și ce arată în străinătate la televizor. Așa este. Dacă am zis așa în mare povestea acestui muzeu, haideți să o luăm mai pământânțel, cum se zice, mai o istorioare mai largă, pentru a rămâne și document în acest oraș despre povestea acestui muzeu, Muzeul Țărâncii Români. Da. După moartea stăpânei, au rămas la frații ei. Frații ei, după ce a murit stăpâna casei, au vrut să strice casa și să facă un grajd. Și atunci a intervenit Timiș Nicoară și s-a dus la primărie și nu lăsa să se strice casa. Au zis că noi mai avem o biserică la Muzeul Satului la București, e tot din 1720, și au zis că ni s-a dus biserica și dacă se mai strică și casa, noi nu mai avem nimic. Și știți că un popor fără tradiții, fără cultură, e mort. Așa, domnul Nicoară Timiș, l-am cunoscut și eu când eram coconucă, ce-i drept, zineam aici cu spectacol, dacă nu mă șel, la Roza, Rozalina, nu? Da, și la festivalul nostru. Da, da. Da, că și noi avem un festival și la Roza, Rozalina și eu. Da. Și ați fost de mai multe ori ați fost aici. Eu așa vă știu, că zineam cu mama la evenimentele care erau în aiest oraș și așa se face că ne-am împrietenit. Iar eu pe mândra de lângă mine, eu știu de când eram de vreo 7 ani, poate reușesc să suprapun o fotografie cu noi la și eu, unde ea cu frații ei mă acompaniau. De altfel, atunci am luat premiul întâi la copii, aveam, atunci împlineam vreo 6 ani, n-am fost mai mare de atunci, de atât. Așa s-a ajuns că s-a gândit să facă muzeu sau cum? Da, da. Și știind că câte tradiții avem noi și obiceiuri și cu botejunea, strânsul nepoatelor, și au făcut un ansamblu, un grup de femei care au mers și peste hotare și peste tot. Prima dată Timiș Nicoară i-a scos din țară pe tot tineretul. Și la București, la Cântarea României, încă a luat locul întâi, a luat discul de aur cu nunta. Sunt multe premii care s-au luat datorită lui domnul Timiș. Și a tineretului din sat, că care le-au participat atunci. Le-au placut, să știți că e frumos. Atunci era greu să te scoată cineva din țară, era greu să te duci cu spectacole. Știți cum era bătrânia, nu te lasa. În domnul Timiș a avut încrederea. Și el, cu toate, era 40-50 de femei. Și numai femei, cu tăte s-o înțeles, ei știa cum să vorbească cu toată lumea. Nu, niciodată nu radica tonul la să le sfadească, nu, nimic, ele, și s-a atașat satul de el, atunci era comună.
A fost un om care a ținut la Dragomirești, care în urma lui a lăsat ceva. Cu ce-i văzut Dragomireștiu? Cu muzeul. Am avut turiști din întreaga lume. Nici nu știu să vă zic de unde n-au fost. Într-adevăr, cred că și noi am văzut asta. Eu nu mă pot înțelege cu ei, dar vin cu ghid. Și cu ghidul vorbim. Reușesc să vă traducă în limba lor. Să spun eu o întâmplare foarte amuzantă. Eu știind așa un pic de portughez, un pic de francez, un pic de englez, amestecate acolo, vin odată la mama la muzeu și vin câțiva chinezi. Doi chinezi erau. Zice, mama, du-te, explică-le tu. Da, mă duc, îi întreb, franceză? Mm-mm. Engleză? Mm-mm. Portugheză? Nu. Da, zic, am un pic de engleză, cu un pic de franceză, le-o explica cât de cât. Le explicam eu acolo, se uita la mine, dădea așa de numeri. Zice, mama, nu, du-te în sărăcie de aceea, las că mă duc eu și le explic. Mere mama și începe a explica ea cu mâinile, nu mă vezi pe ea foarte încântați, cum da, da, înțelegeau tot. Deci vreau să zic că mama, de fapt, n-are nevoie să știe limbi străine, că limbajul ei e universal. A reușit un limbaj care e cunoscut non-verbal oarecum. Sunt niște regionalisme care e greu de tradus și la ghid. Da, se uită la mine și râde și nu știe ce să spună. Zice asemănător ce zic eu, după ce, oricum, le cunosc ei, tete, dar după ce i-am arătat și melița și cânepa și cum se toarce și la chiară, o înțeles, îmi place, știți cum e, îmi place și îmi crește inima când văd că mere omul împăcat de aici. E ca și un profesor când explică și de tot, adică elevul mâna și tot să răspunde. Așa aici, tot după ce le spuneam ceva, iar mama întreba și pânghid, eu nu. Că nu știu, le știu cuvintele principale, dar să ții ghidul nu știu cui. Nu pot să vorbești toate limbile. Păi că vine în franceză, vine în chineză, în japoneză, în italiană, spaniolă, portugheză, nu, nu. Eu zic în limba mea că e mai faină. Așa e și asta e importantă, că din ați grăi limba dumneavoastră și n-ați fi dumneavoastră aici, sigur nu s-ar fi ajuns la acest muzeu. A cui a fost ideea? Tata domnului Nicoară Timiș? Da, ideea lui domnul Timiș Nicoară. Să știți că a pus mult suflet. Până ce și comuna noastră e înfrățită cu un oraș din Belgia și ne-au ajutat mult belgienii să cumpărăm casa și muzeul și curtea de aici, noi zicem trarea. Da. Și atunci e administrarea dumneavoastră, se administrarea Consiliului Local? Muzeul aparține de primărie. Eu sunt angajată a primăriei. Eu își fac și pe ghidul. Tot ce trebuie, și femeie de serviciu, și șefă. Tot ce se poate lucra într-o casă. Pot să zic că ce poate lucra o femeie. Mai câteodată și lucru bărbatului. Așa trebuie. Am vrut așa două, trei cuvinte despre acest... acest muzeu, să știm ce-i cu el și cum a ajuns ca să fie astăzi în picioare. Iată că e foarte important ca în fiecare sat sau în fiecare loc să existe un om cu suflet, care pune pasiune în ceea ce face și se gândește la ceva care să rămână după el. Adevărat este că domnul Nicoară Mihali nu mai este Timiș, nu mai este de mult printre noi, dar prin acest muzeu și prin cărțile pe care le-a scos și prin lucrurile frumoase pe care le-a făcut, încă rămâne viu în memoriile celor care îl cunosc. Se duce repede omul de pe pământ. Nu ne rămân multe lucruri. Ne rămân, să zice că lași în urmă ceea ce faci, cât ești în viață. Așa că cu domnul Nicoară Timiș noi ne mândrim, pentru că el a lăsat foarte multe lucruri în spate, ne-a lăsat moștenire, printre care cel mai valoros a fost muzeul și este muzeul. Ce să zic? Tu cum de nu ai rămas aici?
ce ai făcut? Deci, mai, câți frați, nu trebuie pe mamă, dar câți frați sunteți în total? Da, noi suntem trei frați. Noi de mici am început să cântăm. De mici, tata, Dumnezeu să-l ierte, ne-a dus pe la toate concursurile posibile din țara asta. Bineînțeles, tot așa am fost încurajați de Nicoară Timiș, care ne mai dădea câte un sfat. Vezi că trebuie să aveți repertoriu în funcție de vârsta pe care o aveți. Trebuie să știți o doină. Tot timpul venea și ne sfătuia cam ce trebuie să pregătim pentru un concurs. Tot așa ne-am cunoscut și noi la concursuri, nu? După care am crescut, fiecare am mers la școli, am terminat câte o școală, alții s-au însurat, s-au măritat și fiecare am luat drumul nostru. Eu am rămas pe drumul muzicii. Totuși, tu nu te-ai putut despărți de el. Nu știu dacă o să poți, dar aș vrea să punem câteva imagini cu voi de când erați coconi. Mai ai? Mai am foarte multe. Avem niște coconi, dragii noștri, aici în spate, după cum i-ați văzut. Aș vrea să-i întreb două, trei cuvinte. Haideți, cu permisiunea dumneavoastră, aș vrea să-i văd și să-i aud ce știu grăi mândru și ce știu de la ei din sat. Cum te cheamă? Delia. Ai un nume domnesc, dar de-a cui zice în sat, știi? Da. De-a cui? De-a lui Ftigău. Uitați, două lucruri. Modernismul se împletește cu cultura tradițională. Știi ce ai pe tine? Cum îi zici? Pieptar. Vedeți? Încă un element destul de important. În alte emisiuni ale noastre ați putut vedea că cheptariu, cum îl numim noi pe Mara sau pe Cusău, pe culoare neagră, aici se zice cheptari și un pic diferit, un pic mai mult. Noi zicem cojoc la ESA pentru că se poartă mai mult în zilele de sărbătoare, nu? Da. Și ce mai ai pe tine, mândru? Cămașă, poale, sumnă, opin și ciorapi. Și pânzătura mi-o lași mie. Nu-i bai, lasă-mi-o. Și? Am auzit că se zice scrinș la optin, la ciorapi. Ciorapi, da? Da. Bine de subliniat, pentru că fiecare sat trebuie să-și... Și năframă în cap, da? Fiecare sat trebuie să-și păstreze regionalismele sale ca să rămână unic mai departe prin ceea ce face. Și, ce fecior mândru avem aici! Lăsă, cheame, doare de ce e. Câți ani ai, mai plumb? 12. Ești mare, îmi ridică-te-mi cicioare. O, de mine și de mie, deci mare la 12 ani, mă. Alții mereu în pădure la vârsta ta. Ai fost în pădure? Nu. N-ai fost în pădure. Ești răsfățat acasă, mai ai, uite, te tomnesc un pic, că, nu știu, ai surori, ai frați? Da. Și nu te-o tomnit înainte să zi? Nu. Nu te-o tomnit. Dar tu știi cu ce ești îmbrăcat? Da. Nu, în zi. Cu clop, cămașă, cati, cheptare, curea, traistă și ce de virgulă. Bun, da. Clopa ăsta, știi de ce? Cum e cu el? Nu știu. Nu știi. E de barșon și înstruțat, nu? Da. Înstruța ăsta ar trebui să ți-l pună mândruța de lângă tine. N-ai? Ia ți-l opus. Nu. Da, dar sincer. Vedeți că sunt în alte emisiuni în care zic așa cum zice acela care îl întreabă, numai să fie bine, dar el e tot, nu mi-a zis așa, mi-a zis așa cum a trebuit. Nu e, dar cine? Mama? Bunica. Bunica! Bravo! Bunica știe cum trebuie un fecior să fie îmbrăcat. Hai, ridică-te, mândra mătușii, în picioare ca să vă văd mai bine. Tu câți ani ai? 14. Și ești aici la școală? Da. Ce faci? Ești clasa? A opta. A opta, mu, minte n-aș gaț cu... Ești cât mine de mare, ai de mine. Și eu am crescut până oricând. După aceea m-am oprit, o zis că e băghet. Poate așa poți și tu. Pe ce domeniu vrei să mergi? Vrei să rămâi în sat? Vrei să te duci mai departe? Vreau să merg la liceu. Unde? La Sighet. La Sighet, la ce? La pedagogic. Și ai fost la probe? Da. Le-ai luat? Da. Înseamnă că știi și un pic de muzică. Da. Un pic mai mult? Nu tare mult. Nu tare mult. Cât o trebuie să treci, nu? Da. Un pic. Bun. Ia uite-te, mai avem un pruncuț aici. Hai, ridică-te, mândru mătuș, în sus, în picioare. Ioi, de mine și de mine. Gândești că ești un dag de acela care îmi place mie. Aș vrea să-l văd în tătă ziua. Aș vrea să văd maramureșeni așa mândri îmbrăcați. Oi, oi, oi. Da. Și tu îi zici cheptar la ăsta, ai pe tine?
Da? Da, e un pic diferit de a fetelor, nu? E făcut cu carmajâie, așa e? Da, da. Știi ce e carmajâia? Nu știi, dar bine că zici că da. Carmajâia e pieluca asta, Ninga, care s-a făcut. Și vezi, uite aici, e pus pe piele și cusut pe piele și se numește carmajâie. Nu știu la voi cum se zice, la noi așa se zice. Și tu, mândrumătușe, câți ani ai? 9. 9, ești mare. Și pe tine cine te-a înstruțat? Mami. Mami. E bun, am uit ține aminte pe când ești fecior, când ieși în sat și îți pui clopul, ce trebuie să faci? Să te struți! Odată ești altfel, nu mă mânezi de floare ți-ai pus acolo. Nu așa îți mândrumătușe, nu te teme, că eu nu-ți fac niciun rău. Hai și tu! Hai lângă mine ce mândrăiești! Hai! Tu câți ani ai? 12. Da? Și ești aici la școală? Da. Ce clasă? A 5-a. A 5-a, ești mărișoară acum. Și tu, cum mă, îți place cu ce ești îmbrăcată? Da. Te mai îmbrăci oricând? Da. Când? Păi la spectacole, la biserică, când este sărbătoare sau când mai merg la bunici. Da? Da. Păi la bunici mergi mândru îngătată, să te vadă cât ești de mândră, nu? Da. Apoi să știi că hainele este, nu cred că te fac altele mai mândre decât aia este. Nu te-ai uitat în oglindă, ce zici? M-am uitat. Și ce au zis oglinda? Sunt foarte frumoasă. Ești foarte frumoasă, nu te-o mințet. Nu te-o mințet. Mergem mai departe, dragii noștri, să mai vedem aici. Ia, uite aici avem un fecior și o fată. Pot să calc pe straturi, îmi permiteți să ajung mai uite la prunce ăștia. Păi cum te cheamă? Maria. Și câți ani ai? 14. Și mare, înseamnă că și tu ești clasa 8-a sau ești a 9-a? Ești a 7-a. Nu, n-am nimerit-o. Nu știu ce, calculele mele nu fost bune, orice o dam mai târziu la școală. Mai târziu. Nu, vezi, am nimerit-o orecul. Bun, și feciorul de lângă tine, îl cunoști? Da. Știi de-a cui zice? El Feri. Nu, vedeți, știi de-a cui zice. Mă, bine o zis! Da. Și pe tine, cine te-a însruțat? Bunica. Și cum te cheamă? Vasile. Vasalie. Nu știu dacă poate colegul meu să dea un detaliu pe cheptarul lui. Uitați ce frumos cine a făcut cheptarul, ce frumos a îmbinat tricolorul. Foarte frumos, cu sir de lână a fost cusut. Și când l-a făcut, n-a spus tare multe, da? Cine a avut tot, i-a văzut și a putut înțelege. Dacă mi-a așa cu ei? Bunicul. Al bunicul tău, e mândră că mi-așa. A fost oameni harnici în satul ăsta și de Dumnezeu în oraș, că e oraș, de Dumnezeu să-i ție tot așa și meșteșugul să nu și-l uite. Că nu-i mare lucru după ce știi a face. Tu știi cosă? Da. Sau când ți se rupe orice, merg la mama. Mamă, cosă, încă nu știu. Da. A, știi sau nu știi? Știu, știi, bă, mai așa te întreb, nu te teme, că nu-ți fac nimic. Da, important e să știi să coși, da? Păi tine cum te cheamă? Lenuța. Și mai cum? Minica. Și de-a cui zici? De-a lui Ionul, Minica. Bun. Înseamnă că mai ai frați, surori? Nu mai am. Nu mai ai? Nu. Și cum e să fii singură? Destul de bine. Destul de bine? Da. Tu n-ai făcut scrisori la barză? Ba da. Ai făcut? Ba da. Acum, dragii mei, constat că este la modă scrisorile către barză. Înainte poate că îi scriau la barză să nu mai aduc atâta prunci pe horn. Am scrisori și aud tot mai mulți coconi care sunt singuri la părinți, atâta să roagă de părinților să le mai facă un frate sau o soră. Și nici cum nu reușește să-i cucerească rugăciunile lor. E, acum... Dacă îi faci pe iute, pe iute, dacă îi faci pe târziu, nu i-ai mai face, dacă e diferență pe mare între ei, ce-or zice oamenii în sat, avem o mentalitate acum mai nou dezvoltată. Păi tine, la câți ani te-a făcut mână? Nu știi? Cum la câți ani? Păi câți ani au avut când te-a făcut? Dacă eu nu știu. Nu știi? Dar câți ani are acum, știi? Nu. Nu știi? Dar cum o cheamă, știi? Da. Maria. Bun, bun, da. Acum nu, important să știi toate detaliile, important, adică știi de-a cui zice. Da, de-a lui Maria Lavan. Așa, și câți ani ai, măi, prunc? 13. 13, și cu cine semeni așa mândru? Cu mami. Dacă el l-a făcut, mă, și eu am un prunc, dar gândești că nu l-am făcut eu, dar mă, nu-i bai, ție sănătos.
Da, cum? Da, pe tine cum te cheamă? Ileana. Și de-a cui zici? De-a lui Vasile, lui Costan. Da? Da. Există un Costan și o pândesă, știu-te, că e mică lumea. Sunteți neamuri voi doi? Da. Da? Le-am găcit. Da. Ce neamuri sunteți? Verișori. Verișori. Da, dar nu să mânați. Da? Bine că sunteți veri, mă. E bine că știți. Bine că știți. Pe tine? Hai, în picioare. Să văd cât ești de mare, să văd ești mai mare de mine. Hai mă, fecior, mă, lângă mine, uite ce mândru ești. Și pe tine cum te cheamă? Vasile. De mine, da. Ai fost la nuntă? Da. Da, și ai strigat acolo? Da. Știi strigători? Da. Și-mi zici și mie una. Nu pot. Nu poți. De mine, mândru mătușe. Păi la vârsta dumătale mai rar să strige coconii așa să rămână fără glas. Da. Nu te-a ajutat altul cocon de vârsta ta. Nu știu striga să te mai ajute. Ba da, ba da. Da, mă, fă pauză vocală. Ăsta e cel mai bun medicament. Da, și am lăsat pe aici doi, nu întâmplător la urmă. Ei sunt cei care e a treia generație pornind de la doamna Zubașcu. Aici e o coconucă mândra mătușii. Cum te cheamă? Ana Maria. Așa, și de-a cui zice în sat, știi? Ali Bobanu. De-a lui Bobanu. Ai pregătită? Cred că s-o gândit cam ce eu îi întreba. Dar mai pruncuț, pe tine cum te cheamă că ești îmbrăcat de pămara? Daniel Simon Vasile. Și știi de-a cui zice? Alu Bobanu. De-alu Bobanu, bine, bine. O zis mă, s-a că pe el l-a îmbrăcat de pămara și pe soră s-a îmbrăcat-o din dragul mirești. Hai, e bine să știm că sunt porturi diferite și că porturile ne spun de unde suntem. Și zi de asta o am din Ghesăști. E cam veche, e, dai mândră, mi-e dragă că cine-o făcut, o trudit pe ea și amă nu aruncăm tăcei vechi, că așa e la modă. Mai și lăsăm, măcar de model. Sunt multe țoluri care poate nu-s mândre și nu-s bune de pus pe păreți, dar e bine cunoscătorii să le iei modelele și să le încurajeze pe cele care confecționează mai departe scoarțe, cum se numesc la nivel național, țoluri la noi în Maramureș, să continue să mai facă după modelele vechi, mai departe țoluri. Hai să ne veselim. Ce zici, mă, ce mai prunci? Ne veselim un pic? Da? Na, haideți să ne mai veselim alături de Anuța Zubașcu. Ai lume dintr-un paie, hai lume, hai. Paților și nici grijă n-ai, hai da lume, hai. Ardeai lume dintr-un paie, hai lume, hai. Paților și nici grijă n-ai, hai da lume, hai. Ca-tunci când s-o arat, hai lume, hai. Și rele s-o sămânat, hai lume, hai. Atunci când s-o arat, hai lume, hai. Și rele s-o sămânat, hai lume, hai. Nu m-am capăt de lume, hai lume, hai. Ai pus un ticuz, e bine, hai da lume, hai. Nu m-am capăt de lume, hai lume, hai. Ai pus un ticuz, e bine, hai da lume, hai. Eu lumea aș împărți, hai lume, hai. Binele de l-aș găsi, hai lume, hai. Eu lumea aș împărți, hai lume, hai. Binele de l-aș găsi, hai lume, hai. Doamne, tu ai putere să-mi spui, hai lume, hai. Unde-i casa pinelui, hai da lume.
Doamne, tu ai putut să-mi spui, hai lume, hai, unde casa pinelui, hai da lume, hai, ca să stau cu el la sfat, hai lume, hai, că de rău m-am săturat, hai lume, hai, ca să stau cu el la sfat, hai lume, hai, că de rău m-am săturat, hai lume, hai. Răsai vine peste tăt, hai lume, hai, rălile să nu le văd, hai da lume, hai. Răsai vine peste tăt, hai lume, hai, rălile să nu le văd, hai da lume, hai. Răsai păie ce păcoale, hai lume, hai, să te aibă oricare, hai lume, hai. Răsai păie ce păcoale, hai lume, hai, să te aibă oricare, hai lume, hai. Și puțin e chiar afla, hai lume, hai, să se poată bucura, hai da lume, hai. Și puțin e chiar afla, hai lume, hai, să se poată bucura, hai da lume, hai. Și săracul și bogatul, hai lume, hai, să trăia unul ca altul, hai lume, hai. Și săracul și bogatul, hai lume, hai, să trăia unul ca altul, hai lume, hai. Dumneavoastră, acum sunteți singură aici în sat, mai mult, cu turiștii. Singură nu, că stătăzi la muzeu. Stătăzi sunteți în muzeu? De dimineață până seara. În vacanță sunt nepoți, mai am un fecior în sat, unul în Franța, anuță tămere vine, la Sighești înapoi. Nu singură. Bine că aveți ce să faceți, în care vă găsiți și bine și nu simțiți că vă trece vremea degeaba. Când lucri, îți trece vreme mai iute. Mai iute. Da. Și când e și cu folos. Da. Și când, mai ales când ai și turiști aici mulți, nici nu știi când e, de la 8 până la 8, nici nu știi când e seară. Când e seară. Da. Vreau să îmi spuneți două, trei cuvinte despre lemn. Văd că-s din Bârne de Est, de Brad? Da, e din lemn rotund de Brad. Numai belite de coajă. Păi bătrânii au știut când să-l taie și cum să-l taie. Să tăia pe solstițul de iarnă, când n-avea sevă în el, nu? Păi da. Și nu am făcut casă și mă duc în pădure și îmi tau lemn. Nu, lasă să se uște și o știut cum să lucre. O știut ei de când bătrânii, ziceau, îmi pun un rând de braz sau am grijă de braza ăștia sau copiii da, sau nepoții mei. Da, și noi ca părinți încă tot așa trebuie să lăsăm la copiii noștri și să le arătăm și costumele și pe copil, dacă nu îl îmbrăjdem nic, nu îl îmbracă costumul nici când e mare. Mi-e drag că au început mamele să-și facă camieș la copii și la noi oricând s-o purta, dar mai mult se poartă. Mai mult. Da. În Florea, când vin aici, în Florea grădina, numai flori frumoase, costumul nostru e fain. Și aici în muzeu am tot felul de costume și la turiști le arăt cum diferă costumele de la comună la comună. Prima dată ei nu știu, dar după ce le arăt să rămân așa că ei nu... Impresionați că da, fiecare da, sat da, își are cum a zis, codul lui, codul lui de identificare. Da, și când le arăt și de săcel, să liște borșa, că doar să aici aproape, că o zis că cum se poate așa, că atâta diferență de culori, de model, că nici într-o comună nu te întâlnești cu modelul, cu culorile, fiecare și vorba.
diferă de la comună la comună. La noi când treabă ai venit, mergeți în Bogdan Voda, ai zinit. Da, așa zicem și noi pe Marea cu zinit. Mai, de exemplu, la Săcel, în loc de horincă, îi zice horilcă. Horilcă. Ia să povestim un pic despre cum vezi tu lumea aceasta a horitului. Mariuca, pe zi ce trece tot mai complicat. Acum, lucrezi sau ești în ansamblu? Da, fac parte din ansamblu Casa Iurca. Ca de și Călinești? Da, de Călinești, ca și solist vocal. Mai am încă un coleg care și el face vocal. Ce să zic, e foarte complicat în ziua de astăzi, pentru că lumea are mult mai mari cerințe în domeniul muzicii, are mult mai multe cunoștințe în domeniul muzicii, nu mai e ca de mult. De mult ai știut o linie melodică și pe linia aceea melodică cânta lumea la anunț mult mai multe versuri. Da, pe hore stăteai o jumătate de oră, să zic, și tă horei, în ce consta horea? În bogăția versurilor, pentru că fiecare zine cu o altă strofă, așa cum o strâga bietul prung, eu rămas fără grumaz, fără voce. Eu mai folosesc și poate ați observat, încerc să aduc și unele regionalisme din satele tradiționale, tocmai ca să le scoatem un pic și să vă arăt că sunt mai multe înțelesuri pentru cei care poate că nu înțeleg limbajul din sat. Nu înseamnă că sunt oamenii din sat mai proști, ci pur și simplu și-au creat un cod și un mod de a comunica în așa fel încât să se poată înțelege mult mai bine între ei. Și apreciez că au fost inventivi și sunt încă inventivi. Așa, mergem mai departe. Cât de mult ți s-o propus sau ți s-o solicitat să duci mai departe portul de la tine din sat? Așa, capitanul șef ar fi mama. Mama tot timpul îmi spune oriunde mă duc să-mi iau zadii de dragul Mirești. Bine zice că eu dacă n-aș fi știută că tu ești din dragul Mirești, poate că nu tot timpul portul pe care îl porți denotă lucrul ăsta, dar când te îmbraci ca pe la tine pânsat, eu știu de unde ești. Da, e adevărat, dar de exemplu, sunt chemată să cânt la nunț. La nunț încerc să-mi iau o cămașă cât mai comodă, stând o noapte întreagă, cânți printre lume, te poate păta cu orice, pe o cămașă tradițională și atunci foarte greu scoți petele. În momentul în care merg la o nuntă, îmi iau ceva mai ușor, o ie pe mie, îmi iau niște zadii care, cum să zic, de exemplu, pe timp de iarnă, le iau mai lungi, le iau zadii lungi, că atunci îmi ține și cald. S-o creat și o modă, ăsta e adevărul, printre artiști, nu îi jignim pe niciunul, s-o creat o modă cu o fâșie de sus până în pământ. Și eu oarecând credeam că ăsta-i portul, dar cu ajutorul oamenilor din sat au fost cei care mi-au zis: la noi nu s-au purtat veci, fă bine, nici nu purta, că zice, nu ni drag să ne uităm la tine că nu s-au purtat veci. Și nici nu s-a purtat, că până la urmă cei din sat sunt cei care au inventat portul, cei care îl duc mai departe. Eu cred și dau un sfat că bine ar fi să-l ducem mai departe așa cum îi, așa cum a fost, nu să-l tomnim noi, că nu, îi aducem nimnică bună, din păcate îi aducem, din punctul meu de vedere, multe carențe. Dar mă, ce să zic, nu-i zina ta, că zina ai acelor care și în emisiuni permit așa ceva, și în spectacole, și adică care nu insistă atât de mult pe costum. Eu ți-am spus astăzi, dacă cineva te sfădește, sfada aia mea, rugămintea mea a fost, filmăm în dragul Mirești, să ție portul de la tine de acasă. Adevărat că și atunci când am filmări în dragul Mirești, tot timpul mi-au costum popular tradițional. Nu știu de ce, dar parcă am așa o remușcare. Și de-aia am rugat și copiii să nu vină cu cămăși cum să fac acum, să vină cu cămăși cât de vechi. La fel și eu mi-am luat un costum foarte vechi pe mine. Da, am văzut că l-ai luat din cânepă, dar arată tare bine. Da. Mama a avut grijă să-l întrețin așa ca lumea. Ce să zic, palele sunt foarte, foarte vechi. Sunt pale din cânepă. Spale cu care o bunica mea mireasă. Zadiile, la fel, zadii din lână, la noi se poartă cu floarea harbuzului la culoare. Deci fiecare comună are culori diferite. La noi așa se poartă cu floarea harbuzului.
Nu. Asta e culoarea specifică, oarecum, din Dragomirești. Da. La fel avem și cămășile cu suchem ferești, cu, acum, modelul diferă. Dar se zice floarea macului. Floare de măr. Culoarea care predomina era portocaliu, galbenul, deci culorile mai reci, cum ar veni, mai moi. Da. Ce să vă mai spun? Cheptarul. Cheptarul, nu v-aș dori să-l purtați pe căldura asta, cum îl port eu. E cheptar de cusut pe cărmăjie, cu lână cu tăt. E cusută pe piele de... Pe piele de cusut pe piele și... Prin... Așa, pe un miel noi puneam miei de toamnă, care un pic pielea e mai bună, mai... Da, și nu o să rumpe când bagiacul, când coși pe piele. Cărmăjie se zice la ce am eu aici. Asta e cărmăjie. Adaugă, da, pe margine. Bun. Deci, pe scurt, ne-ai prezentat costumul pe care îl porți astăzi. La fel în cap, se purta năframă albă, cum vedeți și la fete, se purta năframă albă. La grumaz se poartă zgardan. Culoarea predominantă era alb și negru. Nu. Astăzi să mai... nu-i rău când... Și pe zgardan. Te cunoșteai și pe camiașă, te cunoșteai și pe... învălitură de la... La framă, te cunoșteai pe zanghe, te cunoșteai pe optinci, te cunoșteai pe ață și pe obdeale cum te încalțai. Și nu ne încalțam noi până la jarunți, cu cruci. Un chic mai lăsam așa obdeala mai mare iarna și ața așa de la asta, de la... Faceam mai puține cruci, numai, de exemplu, un eut până la jarunche, la noi nu. Da, pe Mara nu se fac cruci. Deci, iată câteva din ce am putut să povestim despre port. Haideți să mai ne veselim alături de Anunța Zubașcu și mai revenim iar în casele dumneavoastră. Ce zici că ar trebui să facă
nu știu, cel care e la început de drum, că tu ai fost. Crezi că ar trebui să plece pe drumul ăsta pe care și tu ai plecat de atâția ani? Câți ani ai? Așa, de curiozitate, poate să uită lumea. Oare câți ani are artista? Nu sunt artista, eu sunt cântăcioasă. Cântăcioasă, cântă timpul. Am 30 de ani și nu-mi place să-mi ascund vârsta. Și doi coconi? Și doi coconi, să-mi trăiască. Și ce să zic, la început de drum tot timpul e greu, pentru că, după cum știi și tu, Măriuca, mergeam la multe concursuri, ne aveam de fel și fel de situații. Păi, prin ele creștem, ele sunt exact cele care ne arată destul de bine nivelul nostru de cultură, să zic așa, și competențe. E adevărat că sunt coconuțe care la început de drum au păreri foarte bune despre ele, iar când se trântesc într-un concurs și nu sunt la nivelul așteptărilor lor, de cele mai multe ori nu dau zina pe ele, ci dau zina pe cel care e în juriu, da, că el are o rețetă cu el. Când cei de jurul nu... Bine, când se merge pe corectitudine, nu are niciun interes în defavoarea celui tânăr, ci din contră să-l ajute, să-l încurajeze. Da, tocmai de aia, cel care e la început de drum trebuie să înțeleagă faptul că trebuie să muncești foarte mult, trebuie să accepti să și pierzi, pentru că nu poți să fii tot timpul cel mai bun. Sunt copii care sunt și mai talentați, după care trebuie să știe anumite lucruri, cum ar fi faptul că trebuie să aibă un costum tradițional care se depuntează foarte mult în cazul în care nu l-ai la un concurs, faptul că trebuie să ai un repertoriu adecvat vârstei. Nu poți să cânti, să fii, de exemplu, cum e fiica mea la 9 ani și să cânti un cântec despre mândruț. Că e copil, trebuie să aibă un cântec despre codul, despre copilărie, despre ce e vârstă. Da, și focul de altfel. Exact, și de vârstă. Da, că și ăsta e un alt element care se depuntează în jurul. Focul trebuie să-ți spună de unde ești, la fel și vorea. Asta sunt elemente care de fiecare dată sunt la lor, pentru că le știu valoarea, conștientă din importanța și vă sfătuiesc să vă duceți mai departe portul, că vorbeai de ei. Acum a apărut așa un val de ei. Eu nu am nimic cu ele, dar în afară de faptul că ele din ziua de astăzi nu mai sunt, nu sunt cămeșile, deci nu pot să iei locul cămeșilor. Iar denumirea de IE la nivel național este o denumire care a încercat să cuprindă toate regionalismele și toate denumirile la cămeșa care se purta pe femeie, fie că era în Otenia, fie că era în Banat, fie că era, nu știu, în Maramureș, în Bihor, mai știu prin ce zone. De asta eu încurajez maramureșenicele mele dragi să-și poarte mai departe cămeșile și să învățați acasă cămeși și să mergeți îmbrăcate cu cămeși la biserică, că asta este identitatea noastră maramureșenească. Bun, ce horești? De unde ai repertoriu? Am foarte mult repertoriu propriu. Versuri făcute de tata, am foarte multe, care urmează să le înregistrez, încă nu am înregistrat niciuna, pentru că pierzându-l pe tata cu de câțiva ani, așa, ceva acolo în suflet nu mi-a dat voie, încă m-a deranjat lucrul ăsta și chiar n-am putut. Acum, ce am acum melodii, sunt versuri cu am Plângeți ochi și lăcrimați, de exemplu. Îi o melodie, linia melodică îi făcută de mine, iar versurile sunt preluate din popor. Versurile. Te-a ajutat Nicar Timiș în repertorul tău? M-a ajutat foarte mult, pentru că el tot timpul îmi spunea, cum v-am zis și mai înainte, să am un repertoriu adecvat.
După care îmi spunea limbajul care trebuia folosit în versuri. Nu poți să spui, nu știu, să zicem... Frumos la mândru, nu? Exact! Da. Iar un element, că tot mai ascult muzica de astăzi și horile de astăzi și eu horesc și mie îmi place horii și mie îmi place a grăi când domnește, când țărănește, în funcție de unde mă aflu și în funcție de situație, că aici unde sunt trebuie să le împac pe amândouă pentru a putea fi înțeleasă de toți maramureșenii care ne privesc și dincolo de deal și unde vom merge curând și la ei. Trebuie să folosim, mai ales pentru maramureșenii din țara Maramureșului, dialectul nostru, un hori, pentru că așa ni se strămută și horile, nu? Și prin limbaj. Da, vreau să zic că am avut o situație la o nuntă unde întâmplarea a fost să fie un muzicolog acolo, în nuntă. Aveam o melodie care cuprindea un vers, zicea: măi mândrule, fain mai ești. Foarte politicos, domnul m-a luat de mână și mi-a spus: domnișoară, știți de unde vine cuvântul ăsta fain? Zic, știu. Și dacă știi, la tine s-a cum să zice? Păi mândru. Păi mândru să zici, de-amu. Da, fain. Și fain, dar nu-i tocmai de la tine, din sat. Da. La fel și linia melodică, sunt unele floricele, florituri noi le zicem, care au specificul zonei. La fel versurile, vreau să zic, sunt versuri și făcute de mine. Mătușa Pleșoaie, Dumnezeu îi dă sănătate, că ne ajută pe toți. Ea mi-a făcut câteva melodii. Versurile mie îmi place să le fac, să le creez eu pe moment. Am momente în care stau în pat și mă gândesc la o melodie sau la o situație și îmi vin așa versurile minte și atunci iau un caiet repede, le scriu acolo să nu cumva să le uit. Și de fapt așa fiecare dintre noi, nu trebuie neapărat să existe un anumit om care să le facă, fiecare dintre noi, bine că unii nu sunt interesați să își dezvolte acest har, pentru că acest har și-l dezvoltau la joc, la nunți, la clăci, la activitățile șezători pe care le aveau și dezvoltându-și această dorință de a putea construi strigături sau versuri pe moment, de a le vâji, cum se zice, îți trebuia un drag de așa ceva. Da, dar trebuie să ținem cont în ziua de astăzi că în foarte multă lume are cunoștință în muzică și totodată în momentul în care facem o melodie trebuie să avem mare, mare grijă ca versurile să fie pe același nivel cu linia melodică. Nu poți să faci o linie melodică veselă la niște versuri triste, de exemplu. Sunt oameni care... Păi nu trebuie să fii neapărat de specialitate ca să știi lucrul ăsta, dar și cei care sunt cunoscători, da. Ce să zic, sunt dezamăgiți de tot felul de hori care ies amu și câteodată nu mai știi ce e Ardeal, Maramureș, un mies de Banat, un mies de Bihor, un mies de... Așa de ciudată amestecătură să construiește. Am stat și m-am gândit, ascultând muzică, oare unde să ajunge cu horea? Că deja dacă pui o hore de strat vechi pe lângă una de strat, e normal să se evolueze, de acord, dar și costumul, și cămeșa o evoluat tot timpul, dar în grilă. Adică femeia când își făcea o cămeșă, că i-o pus aici, cum am aici, bobul de grâu, că i-o pus floare de măr, că i-o pus floarea macului, că i-o pus știu eu ce modele, o stat mătușa în grilă, în regulile din interiorul satului, n-o trecut de ele, așa ar trebui să fie și cu horile noastre, n-ar trebui să trecem cât se poate de județul Maramureș. Domnul Nicară Timiș a fost un mare cunoscător, un mare folclorist și zicea de multe ori, hop, că nu-i bine unde meri. Da, el tot timpul miza ca interpretul să, chiar dacă e o melodie nouă, să nu sară cumva din ritmul Maramureșului sau din floricelele acelea specifice Maramureșului.
tot timpul punctal lucrul ăsta. Acum, de la interpreții tineri, de la un copil, nu avea așa mari pretenții să facă acele floricele specifice Maramureșului, pentru că probabil nu era cu cine. Nu poți să pui vocea unui copil cu vocea unei femei deja cu o voce formată. De aia tot timpul el de la interpreții maturi avea pretenția să facă toate floricelele acelea. Tocmai de aia au pretenții să îi dea valoarea și exact. Eleganța horii, așa cum s-a horit în satul Maramureșan. Pentru că noi, de fapt, indiferent cât artiști ne-am adunat la un loc sau indiferent cât de sus am ajunge, totuși reperul nostru trebuie să fie satul, trebuie să fie femeia, că ne aflăm în Muzeul Țărâncii, deci trebuie să reprezinte țăranga care stătea pe șatră, da, și lucrând, își zicea Horea. Noi acolo trebuie să ne gândim de fiecare dată când om zice câte o Hore. Da, și aici vreau să specific un lucru foarte important. La noi pe Valea Izei, a hori înseamnă a se veseli, a hori, a cânta înseamnă cu totul și cu totul altceva. A cânta înseamnă a-și cânta mortul, a cânta mortul de pe masă. A te cânta, îi se mai zice pe masă. Da, da, a te cânta sau a cânta. Asta e diferență mare între a cânta și a hori. Așa este. Noi horim. Haideți să ne veselim și să horim alături de tine. Ziceți că vă înșelați, dar cu noi când vă însurați. Mai tare ne înșelăm noi, dar mai tare ne înșelăm noi. Când ne mărităm cu voi, dar când ne mărităm cu voi. Noi lucrăm acasă tăt, dar noi lucrăm acasă tăt. Și voi ședeți la bufet, dar și voi ședeți la bufet. Viniți de din șanț în șanț, da, viniți de din șanț în șanț. Vă spădiți cu nevasta, da, vă spădiți cu nevasta. De ce nu-i gata cina, da, de ce nu-i gata cina. Că tata-i cina nevastă, de nu te scot pe fereastă. Că tata-i cina nevastă, de nu te scot pe fereastă. Am intrat, dragii noștri, un pic și în muzeu, întâmplător sau nu, gazda noastră a avut și turiști. De unde sunteți? Noi suntem din Brașov și suntem în stațiune la Ogna Șugatag. Am venit de 2 săptămâni. Ne simțim foarte bine la dumneavoastră. Sunteți niște oameni deosebiți. Prin tot ce faceți, prin patriotismul ăsta local pe care încercați să-l țineți în frâu, sunteți de-a dreptul extraordinari și meritați tot respectul la toată lumea. Indiferent din ce colț de țară e, eu zic să vină în Maramureș să ia exemplu. Mulțumim tare mult. Dacă ar fi o dezamăgire în sufletul dumneavoastră vis-a-vis de Maramureș, ați avea una? Da. Că nu m-am născut aici. Păi la cât sunteți de mândru și înalt, cum se zice la noi,
Sigur, ați fi avut rădăcini pe aici, că așa se zice, că aici erau oameni mari. Și probabil, și mândri, nu? Probabil, probabil. Bun. Mi-ar fi plăcut. Vă mulțumim tare mult, sunteți mai mulți. Mulțumim de gândurile dumneavoastră. Noi o să rămânem alături de gazdă să ne spună câteva gânduri. Să vă ajut. Dacă suntem în înăuntru, cum se zice, aici stătea femeia sau oamenii din casă, mai mult când durneau, nu? Ziua erau plecat la lucru și noaptea după ce se întuneca stăteau în casă. Da, ați intrat într-o casă de oameni de gazdă. Rare cât să avea camară. Când aveai camară, trebuia să ai ce să ții în camară. Și cu mâncarea de bază e laptele, brânza, se puneau în camară. Unul mai de rând avea de unde pune, numai acela de gazdă. Ați intrat în tindă și în casă. Și pe praguri ați văzut că e înalt pragul, înalt ca să nu vină frigul și să nu iasă coptii afară. Până la 3 ani nu putea trece pragul. Cine avea vreme de ei tătă ziua, îi lasai pe jos, tu-ți vedeai de treburi. Aici e un cuptor mare, acolo pe cuptor durnea coptii. Aici am... Da. Aici pe cuptor durnea coptii, că nu-i numai un pat și se durnea așa fain roată pe lăiți. Lăițele dintr-o singură bârnă, zbagate în parete, când s-o făcut casa, s-o făcut deodată cu laița, nu au picioare de sprijin. Da. Ce drept, nici eu n-am mai văzut până amu. Era, să știți că a fost mai problemă cu durnitul iarna. Vara era mai ușor. Vara durnea în podul grajdului, în șopru, în captiță. Iarna cine nimerea pe cuptor era fericit că era cald. Da, și aici, ce vedeți aici, asta e ruda. Izestrea la o fată când se mărita. Vă închipuiți ce greu era la o mamă când avea câte 8 și 10 copii. Numai câte un rând de haine să faci la fiecare, când aveau mai mult decât un rând de tete zile și un rând de sărbători. Și când avea mama câte 4-5 fete, să nu le poți mărita dacă nu dai zestre. Și asta ce vedeți, izestrea la o fată. La început de drum îți dădea mama să te poți descurca. Până ai pus câine, până ai tort, până ai țesut, până nu știu ce, tu te-ai folosit cu ce ți-o da măta, nu ți-o da măta nimic, n-ai avut nici cu ce șterni un pat, n-ai avut nici de unde să le cumperi, dar nici bani pe ce. Să le pedeau pa... Le pedeau les... Îi cergă, îi le pedeau, îi dasage, îs fațoi, țoluri, și perini. Și ce vedeți aici e o rudă de oameni, de o fată de gazdă, că-s două rânduri de țoluri, îs două rânduri de lepedeauă, care era o fată mai de rând, avea numai un rând. La cei de gazdă, că avea mai multă lână. Așa, înseamnă că avea mai multe oi. Da. Și țolul tare mândru, da. Cu horă, un model extraordinar de mândru cu horă și cu pomul vieții. Da. Și țolurile de pe rudă, vedeți, acela de acolo e codru, aia e unda apii și aia e viola. Să știți că fiecare țoluri au denumirile lor. Păi, ca să le explicăm, ziceți că e codru pentru că e mai mult verde. Da. Unda apei pentru că pe margini, dacă da. Putem vedea, între romburi este unda apei, chiar între romburi, așa cum ies de roz făcut. Și asta e viola. Vedeți că flori de viole. Flori de viole. Și pe marginea ruză? E aceea, e un țol care se pune și pe pat. Se adunate și toate florile din lume. Da, da, ele. Frumos. Ce însemna pentru o femeie care stătea în aiasta acasă, ce însemna pentru e întreținerea unei familii? De la făcutul mâncării, muruitul pe jos. Aici să zicem că ce face o mamă. Păi mama era talpa căsă. Era de ser. Păi trebuia să se ia de ser. Mama torce, mama cu teara, mama cu
sutul cameșilor. Mama cu mâncarea. Cu mâncarea, mama cu educatul copiilor, mama cu grădina, mama cu animalele, mama cu ce să zic, că nu a fost mama, mama și mama și mama. Și orice îi când or face copilul câte ori ceva, zice, nu, nu l-o învața măsa, nu l-o educa măsa. Și orice suntem noi de zină mamele. Era mama peste tot. Trebuia să mama să-și educe copii, trebuia mama să prindă umăr la umăr cu fetele, cu feciorii. Nu conta că tremăt pa feciori să lucre lucru femeie. Nu, prindeai umăr la umăr. Că dacă n-ai prins umăr la umăr, acela nu mai fost gazda lui. Și amu, dacă nu prinzi umăr la umăr și dacă nu comunici într-o casă și cu copiii tăi, să-i înveți să-și păstreze costumele, să înveți să-și și le cruță, că cei de tăche zile, de tăche zile și cei de sărbători, de sărbători. La noi aveam haine de tăche zile, dar tot așa, cu sute de mână și cameșele și cheptarele și haine de duminică, care acelea nu le luai numai duminică, nu în tăchezele. Nu ce-o fă de tăchezele și de sărbători, nu. Și totuși, pânza de cânepă a rezistat tare multă vreme. Dacă vrei să vă arăt pânza de cânepă, vedeți cam așa asta? Haideți mai... Asta o făcut-o mama când a avut 18 ani. Cânepa din, cam așa din cânepă. O purtat-o ea, am purtat-o eu, o purtat-o anuță pe la toate festivalurile. Și ultima dată am zis că o donez la muzeu ca să rămână amintire de la mama. Deci toate căsele maramureșenești, în special cele tradiționale, erau organizate cu mâsamu. Deci tot timpul după ușă era cuptorul, era patul, nu? Oricând masa în fruntea mesă, că în fruntea căsă. Da, zice că în masa, aici între ferești, de aici nu pleca, că zice să fii statornică masa. Când vineai de cu copilul de la botez și îl puneai pe masă, să fii statornic ca masa. Ca masa și să mai pune... De cinste ca masa, că nu pui orice pe masă. Nu orice pe masă. Da. Așa-i. Și să mai luăm niez de argilă, vedeți că pe jos, nu știu dacă vedeți, dragii noștri, avem lut. Ați păstrat casa exact cum a fost, cu lut. Să argilă. Știți că în fiecare an ung pe jos. E lut cu baligă de vacă. Și dacă nu pui baligă, nu ține, se sfarmă tot. Se sfarmă. Da. Și un lut mai ajăgos sau cum l-ați ales? Da, e un lut, noi zicem un lut așa mai galben. Mai galben. Argilos. Da, da, argilos. Acolo era blidarul. Da, stelaja. Stelaja. Da. Se punea blighe, linguri, coleșeri, sucituri. Ce aveau gazdoaie în casă? Da. Și niște icoane mândre și bânduri mândre. Icoanele cu șterguri împodobite frumos, că tot ai pus ce ai avut mai frumos, mai mândru, da, pe icoane. Vedeți că nu și blighele, numai icoanele. Spusă, numai pe icoane ștergurile. Pentru că era un mare respect din partea femeii pentru o icoană. Da, e Fecioara Maria, Iisus, icoane numai cu sfinți. Și acolo deasupra ușii, ce vedeți acolo, acolo sunt blighele de mâncat. Astea blighele care sunt de frumusețe și acele de mâncat. Între acelea le luai și mâncai. Meșterul Grindă avea o poveste? Aia asta e meșterul Grindă. Aia este de sus, da. Cu ale. Da, zice că împărțea casa în două. Cele lumești într-o parte. Da, și cele... Pamintești în altă parte. Da, da. Am mai auzit o poveste care tare m-a impresionat, că a fost un om oarecare, deoareunde, nu-i dau nume, care nu a putut muri. Și l-a adus în fața, așa să zice, că l-a pus în mijlocul căsă, în fața meșterului Grindă, între, și așa s-a putut el împăca cu cele două lumi care l-a trăit. S-ar putea să fie și așa, că așa e cum e și legenda fusului. Da. Cu țurgalău. Cu țurgalău. Da. S-a cum... din butalău. Nu, are o legendă că și-o cucerit feciorul fata cu fusul. Când i l-a dat, a zis că atunci să se despartă ei doi când s-a desface fusul. Și o piesă, dacă e din el, se desface tot, dacă are piesa.
Nu, la fată când i-l-o da să găsească piesa, nu a găsit-o. Mă, până la capăt i-a fost drag la fată, că nu i-a fost la, drag la fată, e fecior. Și când a zis că atunci să se despartă ei doi când s-a desface fusul, s-a uitat fata la fus, nu știu să-l desfacă fusul, nu afla piesa, până la capăt a rămas împreună. I-a plăcut înțelepciunea lui. Da, da, să știți că nu toate lucrurile se pot cumpăra cu bani. Așa e. Haideți să ne prezentați, cum îi ziceți? Dasage? Cum îi ziceați? Dasage. Hai să vă zic cu dasagea ăștia. Da, se puneau cât înainte și înapoi, că era mai ușor de dus. Da, și pentru coloană mai sănătos. Da, te duceai la fân, îți împlei dasage cu mâncare, puneai cât înainte și înapoi, că era mai ușor de dus, nu ca așa mutit pe la toate cooperativele. Ce-ți faceai tu aici în cuptiori? Și își punea mama tău felul de mâncări și câte 10-15 km pe jos. Pa când ai ajuns acolo, te lua toată lumea de hodinită, împrăște brazdele, strânge fânul, întoarce fânul și fă capție să sara vină înapoi. Era greu. Îmi place de dumneata cum ați zis că te lua de hodinită. De hodinită, da, că când mergi 15 km pe jos, te luau de hodinită. Da. Că așa îi. Mama era milă de coptită, te-ai să lucre. Lucra mama. Da, cum. Vreau să scot și în evidență, avem un țol aici tare mândru și aș vrea să nu treacă neobservat felul în care o îmbinat o femeie, aici putem să vedem, tricolorul. E cel mai vechi. Da, din muzeu. Au pus o cruce, care arătau că-s creștini, da, oarecum. Da, da. Dacă nu mergem la cealaltă parte simbolistică, și tricolorul. Da. Lombinat, nu neapărat în albastru, galben și roșu, dar au încercat. Au folosit albastru aici, galben și roșu. Au încercat oarecum femeia să arete că-s români. E vopsit cu... Vegetale, da, vopsit vegetale. Da, nu cu... cum să vopsea amul. Da, da. Ce vechime are? De câți ani ai? Nu știu. Cam știu. Cam vreo 100 și 20-30 de ani. Cum atâta poate avea? A fost a femeii care a stat în aia asta acasă? Ce știu eu? Nu, nu. Mi l-a dat cineva. Uh-huh. Aici mai este unul, tare mândru. Acela cum îi ziceți? Că ăsta e în romburi, aici, bănuiesc, aici sau în dinți. Aici am lăsat să se vadă cum s-a făcut de mult. Și aici am lăsat să se vadă cum se face amul mai nou. Ăsta nu e vopsit cu planche? Uh-huh. Dar totuși folosit... și printre ele și... Uh-huh. Da, combinație. Da, de... da, da. Am făcut mai multe flori, ca o steluță. Văd că a fost casa tare înaltă. Nu a avut pat supraetajat să mai scoată unul de desubt? V-am zis că se durnea roată pălăiți. Pălăiți, da. Eu zic, chiar mi-a plăcut că grinda asta, cum ziceți dumneavoastră, tăietă... Dintr-o singură bârnă. Dintr-o singură bârnă. Foarte interesantă. Durnea mama, tata aici în pat și peste noapte mai era un pat mai mic și îl tragea peste noapte și în leagănă coptilul, îl punea aici și patul tragea să aibă unde durnități. Leagănul de când e? Nu știți. Ba da, leagănul l-a donat la muzeu cine a făcut poarta, Ștefan Caion de pe Valea Muntelui, din Bârsana. El a făcut și poarta și el ne-a dat leagănul și să vedeți aici la leagăn cum orim noi că să se vadă ca de lună, să stralucea ca soarele, și de o parte e luna, de o parte e soarele. Mai horești la copil. Mai horești și prin horile tale intră ca un univers și năcazul și dorul. Da, și de bucurie și de supărare, toate ți le pui în... Era pusă tot în... Da. Tot în țol, se ție cald. Ce să săptămâni, așa trebuia să steie, că zice că să se mândru drept. Mândru drept. Am o drept, e Dumnezeu. Nu mai ținem la atâtea reguli, să zic, oarecând. Nu mai ținem, dar trebuia să știți că au fost bătrâni înțelepți. Trebuia să, și trebuie să ținem, că sunt anumite lucruri care trebuie respectate. Sar de la una la alta. Văd aici lângă cuptor
că este, cum îi ziceți? Asta e cociorbă. Cociorbă, zicem și noi, haideți mai încoace. Asta e cociorba cu cetrajarul. Așa. Și asta e lopata cu care bași chita în cuptiori. Și totuși, această cociorvă, deși scojarul, ea nu e foc. Păi nu ia foc că... Cum? Că e un secret ca să nu ia foc în trajar afară. Păi trebuia să știi să lucri cu cociorba, să-ți îmble mânurile, una, da, două, da, să împrăștii una, focul, două, pe vatră și aici când l-ai pus să-l dai și de o parte și de alta ca să-ți se coacă chita, ce faci chifli, noi zice la cozonac, chiflu. Chiflu? Da. Asta ce e? Ce spălanie? Nu, e strecurătoriu. Strecurătoriu. Da, pe cei laște... Maicașul îl strecurai aici. Da, da, frumos. Mai când faci dulceață, mă ajun și la poame. Da, dar la curaua asta tot chixău îi ziceți sau cum îi ziceți aici? Asta e o cură ce le proteja spatele la barbar, lucrau la radica de lemne, îi curea, curea le zicem. Deci cura le, da, ziceți. Da. Noi pe Cosău le ziceam chixău. Țiglările, bani, dacă i-a de unde din pădure. Secretele lor? Da, n-aveai voi să îmbli în cură. N-aveai voi, nu. Domnule Fer, era secretul bărbatului. Domnule, sunt cap. Mai iau câte un element de aici din muzeu, aia cei? Asta e de făcut fasole râșnită. E să faci mazăre frecată? Noi zicem fasole. Fasole? Fasole frecată și așa e bine. Hey, noi zicem mazăre frecată, da, tot fasole frecată. Da, minche n-aș era gata fasole, aș păstra gustul, culoarea, cum ai pus inoxul, cum i-o luat culoarea și gustul. Și dar nu place nici curent. Nu plătești. Păi, erau deștepții, tăi ce și-au gândit pe lângă ei, au încercat să nu trebuiască a plăti curent. Pe drum trece o căruță ture și țura, veste bete, criță, țură și țura. Le-am oprit, le-am întrebat, țură și țura, unde dracu s-o îmbătat, țură și țura. Le-am oprit, le-am întrebat, țură și țura, unde dracu s-o îmbătat, țură și țura. Băutura când o bei pe fiecare roie, țură-i țură și țura, țura. E vreau cu ele să mărgă, țură și țura. Cu ele dacă mă-i duce, țură și țura, nu știu pe unde o-i ajunge, țură și țura. Cu ele dacă mă-i duce, țură și țura, nu știu pe unde o-i ajunge, țură și țura. Noi știu unde-i mnița sa, așa râghetă-tă lumea, ture-i, ture-i și tura, măi! În căruță suiești pline, ture și tura, bem, nu facem rău la nimeni, ture și tura. Capul meu unde mă pune, ture și tura, lângă porincă de prune, ture și tura. Capul meu unde mă pune, ture și tura, lângă horincă de prune, ture și tura. Măi, bărbate, n-am să-ți face, dacă băutura-mi place, și-apoi lume, dorule! Hai, neveste, că-n rândul, ture și tura, trăim cât pământul, ture și țura. Să bem, să ne veselim, ture și țura, că numai o viață trăim, ture și țura. Să bem, să ne veselim, ture și țura, că numai o viață trăim, ture-i, ture-i și țura. Mergem aici, în...
întâmplă? Întindă? Toată lumea la mine că nu știe ce grăiesc. Că și când zic cartofi, atunci... Deci ziceți picioci sau barabule? Sau cum zice? La noi picioci. Picioci, picioci. Da, picioci râșniți, zicem noi, Iurică. Adică frecați, da, cum da, zicem noi amul. Da. Băga picioci. Să știți că era copii mulți. Unui curațea, unui îi farma, minte n-aș era gata fasulea, picioci. Și se facea și ptita cu picioci. Am înțeles. Și băga și... Le farma. Le farma. Și ce pasta aproape din... Din presa asta. Îi colacul mirilor, miei cum să pun pe-a mea să-l anunț, stolnic de Crăciun, de Anul Nou. Nu mâncai ptită ce mănânci în tăte zile, aceea nu era femei gazdoaie care nu, nu facea să nu da, un... câte un stolnic. Frumos, aici aveți câteva măști? Da. Cum e obiceiul nostru de Crăciun, se face o piesă religioasă, 22 de băieți și o singură fată care joacă rolul de Maria. Uh-huh. Biflaimul. Biflaimul, da. Și aici ziceți că numai aceia care erau de gazde aveau, aveau bunătăți aici. Cămara. Era cămara cât e casa? Bință cu lapte, cu brânză, acolo cârnață slanina, cantariu cu ce cantareai, ciubărul în ce spalai haine și ce vedeți aici toc la slatină, adică vasul în care aduceai apă să arată de la ognă. Aesta mare îl puneai pe cal, aesta de umăr și câte 3 km la deal. Patrinul mai da bani pe sare, nene știu să cumperi sare din magazin. Noi și-am aducem de acolo, când te-i porcul, când punem slanina pe bară, poți să o lași un an de zile, că nu se strică, că îți arată tare. Aici e jugul de la voi. Juc la boi, aia este-i pântr-o vacă și acolo sunt stă cârnață și slanina. Ați venit târziu, s-o gata atât. Așa e, s-o gata. Da. Deci să punea și oricând o vacă numai în juc? Ai lucrat bugat? Cine ne-a dat jucul? Cine ne-a dat? Ne-a dat o femeie, că a zis că bărbatul a fost dus în, în război și ea și l-a făcut jucul. Și după ce ni l-o da nouă. Foarte interesant. A lucrat cu o vacă. Cu o vacă. Da, și lucra pământul. Și la fum, i-ai pus în fum și așa de fain s-o afumat. Bună idee au avut. Da, da. Că puneai cât, da, cât da, vrei și văd că acolo și erau... Aer, și aer avea o nu, îi pui tă grămadă acolo și să da, nu da, se da, poată da, afuma. Și acolo văd că după, da, după ușa aveți da, mai mare, de două, da, trei ori mai mare. Da. Înseamnă că au fost oamenii gazi, au avut porci, o tăiet, o, o lucrat. Nu... Da. V-am zis că are camare. Când ai camare, trebuie să ai ce să ții în camare. Da. Aici, nu știu ce-i. Ce e asta? Asta da, e talchigă. A, era când femeia torcea sau se face șezătoare. V-am zis că se face da, șezătoare. Și n-ai gaurit tătălaița. Ți-ai pus talchiga sub tine și ai pus cu jelca și ai tors. Una, două ai tors. Dar am tors și noi, dacă vă amintiți, când am filmat în Moisei. Și acolo am văzut. Iar aici sulcioarele care cărai apă, ce făceai cu ele la fânt? Păi și la apă, și, dar nu era vasă în ce să porți mâncare, da, la da, când papa și la lapte l-a prins și să-mi prinde mai bine laptele, ai groștiuri mai mult. Ăsta e secretul. Da. Ai groștiori mai mult. Da. Dacă iese mai mult groștior că și să machișa e mai bună. Dar văd că femeia și-a făcut ea. Păi și-a făcut încuietoare. Mai se încuie camara câteodată. Nu, intre ori și cine aici. Da, păi știți cum. Mai bine când ai cu ce încuia și ce încuia. Ei, și ce încuie. Da, da, da. Că văd că față de alte, să zic așa, cămeri, nu e geam, nu le-a făcut fereastră aici. Dar nu-i tincuită și la asta să vină aer. Ei, ei, deci aici nu era... Și nu era nici soare, nici nimic, că aici, aici era răcoare. Cu aici era... Ei, să-ți e răcoare. Aici ce aveți? Erau... Aici, covată, în ce frământai. Mai multe coveți, în funcție da, de necesități, da, nu? Da, când ai făcut o ptită, când ai făcut două, când ai făcut nouă. Când ai făcut nouă. Da, aici da, ați statiile, spetele. Spetele da, la... La chiară. Și acei de acolo e cu ce ciupă, în ce ciupa ei cotilumnic. Haideți să vedem care... Covata e mai largă să poți să prămânți și ciupa mai e mai lungă și nu... Deci asta e ciupa cu tot cu suportul ei. Da. E ciupa nu adâncă ca să nu ieși cotilul. Ei, ei. Că era mama singură la ciupa ei.
Da, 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 la ciupăit, adică înseamnă la spălat. La băit. La spălat. Da? Că de asta îi zice și numele ciupă, de la ciupăit. Da. De la... Adică mama când m-a ciupăit, numai de dor neohorit. Așa e. Aceasta e fund la coliașă? La tocană, cum îi se mai zice, sau mămăligă. La să coliașă. Să traducem pătăte limbile. Cu ceva e farină din barbânță. Ordină... Ca să nu iei cu pumnii, da, nu? Da. Eu a făcut o lingură. Da. Mai mare. Și este e făcut unt. Ei. Deci și atunci foloseau untul, poate în loc de oloiul de astăzi. N-am mâncat niciodată? Ba, mâncat, și eu îmi fac acasă și e tare bun. Nu l-aș da pentru nimică, dar e drept că nu-l fac în taie asta. Dar au fost deștepți. Ca să nu sară pe păreți sau pe ele, i-au pus un capac. Văd că aici au și câteva fotografii pe care dumneavoastră le-ați adunat. Vara, cum să lucră la chiară, cum bunica ca învață nepoata, cu mănăstirea, cum portul de Vișeu, fondatorul muzeului Timișnicoară, cu acolo cum a fost în străinătate în Franța, acolo la un festival, cum lucrau femeile la chiară. Aici coconii, cu obdiele, cu... Chiarpelor, da. Cum femeile, cum stau cu copchii la poartă. La poartă, da. Și am mai văzut un element aici, dar să văd dacă pot să-l iau, nu știu de lui putea lua. Aia asta ce-i? Măcar să-mi zice. Chiuă, acolo puneai semințele de harbuz. Și le tocai. Și le tocai. Chiuă, și de acolo le luai și le uscai. Și după aceea este o presă în șatră unde faceai oloiul, storceai oloiul cu olonița. Era uloi de sâmburi de harbuz. De harbuz. Soarea soarelui la noi nu se face. Nu se face într-o cantitate atât de mare. Da, da. Nici așa, cam unul că s-a schimbat un pic clima de să mai coace, dar așa înainte nu era. Nu era. Ați păstrat și ușa așa cum a fost. Da, și vedeți și ce țâțâni are de lemn. Da, au fost deștepți. Cum s-au gândit ei să pună, da, și înțelepți, le-a dat Dumnezeu înțelepciune, cum să-și facă țâțâna la ușă. Da, și uite-te că și țâțân și încuietor și de tăte au fost așa și au ținut sute de ani. Dar întrebarea mea e, dacă Doamne ferni s-ar închide toate boldurile, toate magazinele, toate supermarketurile, oare mai știi, ne-ar mai da Dumnezeu înțelepciunea aceea ca din nimic să facem lucruri extraordinare? Mai generația mea, poate că da, și mai o câțiva, dar copiii ăștia, încă ai ăștia de la noi crescuți la așa la țară, știu. Că îi înveți pe atâți să lucre tot felul, dar mai cu greu trece. Așa-i. Mai cu greu poate să treacă. Noi trecem mai ușor, că suntem învățați și cu bine și cu rău. Așa-i. Haideți să vedem ce aveți și în șatră. În chiuă ai pus semințele de harbuz, ai luat toată compoziția aceea, ai adus-o aici și ai pus-o ca să se poată stoarce. Vedeți? Aici ai băgat toată compoziția aceea. Nu le știu cum să le spun la astea, că omul care mi-a dus presa, după ce a murit și nu putut să-mi spună nimic în săptămâna aceea când mi-a dus-o. No, și pui icurii aici și după ce ai pus icurile astea așa aici, iai cu maiul și le batucești ca să stoarcă oloiul acolo din jos. Adică atât de mult dai în tăiești. Da, da, tot icurile ca să se strâng, să se preseze bine. Da, mult, da. Mult o mai bătut ghetul om până... E să rumaiu. Până i-o făcut. Na, ce să faci? N-ai avut de unde să cumperi, că nu te-ai gospodărit cu magazinul. Tu ce ți-ai făcut tu, ce ți-ai crescut tu în grădina ta și în curtea ta ce ai mâncat? Nu cam hai la magazin, nu. Nu. Tare, tare ușor ne-a trăit amul, nu? Da, pe e ușor. Ușor, și dar nu-i sănătos. Nu-i sănătos, e ușor. Când, e bine când îți faci tu chita ta, când îți faci tu să vezi ce mănânci. Mai sănătos. Să știi și ce mănânci, că tu știi ce mănânci, da. Mănânci, cum se zice, pe plăcere. Și de așa, dacă oricum am face, tot mâncările de mult de la bunicii noștri, tot sunt mai bune.
Așa e. Așa mai și mie îmi place zama asta care am învățat-o de când mă știu, cum mie de rântaș sau pe mazărea cu zamă, mie de porc afumat. E degeaba, e altul gust și alt. Și de post, și de post e bună, dar de... să ai chisăliță. Da. Să crești cu chisăliță. Ce ziceți dumneavoastră chisăliță? Borș. Borș. Da. Văd că și aici era pragul mare. Da, pe aici lasai cotchii vara și până șatră, că tu-ți vedeai de treburi, că aici era în siguranță să juca. Aveai câine pe șătrile de câine, pe să se stezi la uscat aici, da, până ce lucrai. Mândră-i ușa de la intrare. Da. Văd că folosă totuși un model. Nu știu e. Să vă zic că nu cunosc modelurile. Am întrebat pe mai mulți, niciunul nu știu să-mi spună ce înseamnă. Am uitat în ce am citit eu în cărți, nu am văzut. Dar totuși important e că și-o închistrită poarta, da, sau ușa de la intrare și nu și-o lăsat-o, da, oricum. Deci suntem la, sau așa au fost oricând. Când s-a cumpărat casa, au avut numărul ăsta, 1049. Da. 1049. Atât a fost, 1049. Iar aici văd că au avut o ușiță mai mică. Și ai pus o ușchioriță ca să nu margă gainile, să nu margă mniei în casă. Da, lasă-i ușa deschis și tu-ți vedeai de treburi pe aici. Am zis că vrem să ne arătați și două, trei lucruri despre poartă. Da. Aici la poartă cocoșul e simbolul comunei noastre, fiecare comun are o poreclă, noneză cocoșă. E steagul dacilor. La mijloc îi lupoaica cu Romulus și Remus. La prima intrare e o mireasă și două drușche, adică două domnișoare de onoare. A doilea intrare îi un grup de femei pângă un legănuț. La noi un obicei la botez măr numai femeile. Bărbații stau acasă cu copii, cu animalele. De cât ce era și-s bărbați între femei? Vă gândiți câte 20-30 de femei, ce era le cântă? Ce fie să vezi alea? Se zice cât de hia la barba de femeie, nu vine după ea, fără vine alea acasă când pot. Hey. Aici la poartă îi pomul vieță, îi soarele, colacul, Sfânta Treime și fagurile de miere. Gardul împletit în sticul grâului și făcut din uiale de alun. Poarta asta e făcută mai nouă? După ce a murit stăpâna casei, da. Ce poartă a avut înainte? Nu a avut poartă, a avut vraniță cu prilaz. Așa a fost, mai simplă. Așa, da. Da. Bun, haideți să ne veselim alături de fata dumneavoastră și de cei aici din sat. Picior le-am pus.